să vorbesc astăzi din aceste două versete. Versetul speranței și l-aș ruga să-mi pună, te rog frumos, să-mi pui pe monitor așa, noi vorbim dinainte, refrenul pe care l-a cântat Dan. El s-a smerit mai mult ca om. Ne bucurăm de Crăciun, de nașterea Domnului, ne bucurăm de toate lucrurile acestea, dar vreau să vă spun că gândirea lui Isus, pe care a avut-o înainte de a fi, pentru că mie îmi place cum spune crezul, și au fost acolo oameni conduși de Duhul lui Dumnezeu când au creat și crezul acesta, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl. Gândirea și mentalitatea Domnului Isus e ceea pe care am citit-o din Luca 19:10. Căci Fiul omului a venit să caute, să mântuiască ce era pierdut. Vreau să vă uitați la aceste două versete. Ne uităm și dați-mi voie. Dacă eu aș fi și aș avea o putere de decizie peste toate bisericile neoprotestante, de oameni născuți din nou, fie ei ostași cu astea Domnului, sunt o parte din noastră Domnului, dacă nu știți, care se ieșiți de sub umbrela bisericii, și sunt oameni botezați, tot botezați chiar la maturitate, sunt o parte în zona Galatului, sunt biserici, care sunt exact ca și noi. Nu contează denumirea, ci dacă aș avea puterea aceasta, aș da, deși noi spunem că e sărbătoarea bucuriei, aș fi o sărbătoare a bucuriei, dar împlinită cu smerenie și aș face ca de fiecare dată de Crăciun să fie zi de post negru pentru toate bisericile. Pentru că Dumnezeu s-a smerit mai mult ca om. Ca om. Când ne putem smeri? Foarte interesant. Se transformă încet, încet și în bisericile noastre, se transformă această sărbătoare. Am câțiva ani de zile de când am început să gândesc așa, uitându-mă la toată Biblia, analizând toată Biblia, și o să fiți de acord cu mine, nu vă ce zic baptiști, nu vă ce zic pentecostale sau o altă biserică, ci că Iisus Hristos, ca să vină în lumea aceasta, s-a smerit grozav de mult. Nu mai intru să vă duc în Biblie, să vedeți cine a fost, ce a fost El înainte, cum a fost acolo, cât a renunțat ca să vină să intre în lumea noastră, foarte extrem de mult. Extrem, extrem, extrem de mult. Nu ne putem da seama. Marea problemă pe care o avem noi este că totdeauna, ca să facem lucrarea lui Dumnezeu, trebuie să ne smerim. Și trebuie să începem să importăm, dacă vreți, să luăm gândirea Domnului Iisus Hristos. Gândul acesta ar trebui să ne suflețească. Spunea Cornel mai devreme că nu câte hectare am semănat, nu câte case am avut, nu câte mașini am mânat, sau câte conturi în bancă am avut, și vom merge înaintea Domnului Iisus Hristos doar cu contribuția noastră, împreună cu El lucrător, la mântuirea oamenilor, sufletelor. Anul acesta stăteam și mă gândeam la încă un suflet plecat în veșnicie. Și voi îl știți, ați auzit despre el, despre Dima, acest băiat la 21 de ani și jumătate. Se poate muri și la 21 de ani jumătate. Anul trecut am fost în Republica Moldova la o mormântare, m-au sunat frații de acolo, băiat tânăr, 16 ani și jumătate. Se poate muri și la 16 ani, și la 14 ani, și la 13 ani. Se poate muri. Și la 6 luni, și la... Nu contează. Dumnezeu este la cârma vieții și Dumnezeu îngăduie. Gândiți-vă corul acesta Armete Roșii, chiar v-aș ruga să vă uitați, să vedeți pe internet ce fel cântau. Erau pentru mine grozave. Era, dacă vreți, nu puteai, în fața pământului, nu puteam găsi un cor din acesta care se vinde, și știți că rușii au corurile alea în stilul asoldățesc când cântă, de să scoală mortul din groapă, Domnule, când cântă. Și au plecat din viața aceasta. Chiar în ziua în care omenirea sărbătorește nașterea Domnului Iisus Hristos. Dar vreau să ne uităm aici ce spune, zice, mi s-a născut un Mântuitor. Luăm partea aceasta frumoasă a cadourilor și nu-i rău. Luăm lucrurile acestea. Dar m-aș bucura ca din astăzi, de sărbătoarea aceasta, și eu puteam să plec după ăștia cu corul. 15 cu 11 tensiune. Deodată mi-a venit așa și am zis să-i adure pe de-afară, că știam care e treaba cu tensiune. Să duceau ăștia cu corul și după aia pleca și cu unele. Se poate oricând, nu?
un semn de tensiune, crapă ceva pe aici sau pe aici. Zicea, auzi lume, a murit săracul. E vorba asta, nu pot. S-ar putea să fie bogat dacă e omul lui Dumnezeu și s-a pocăit și a fost omul care și-a dedicat viața pentru câștigarea de suflete, cu siguranță e foarte bogat. Ajunge acolo foarte bogat. Chiar dacă poate aici nu pot sărac. Dar vreau să vă uitați să ne uităm astăzi la aceste două versete pe care noi aș vrea să le ținem minte. Aș fi putut să vă fac încă o dată, să vin cu o predică foarte bine aranjată, structurată, dar nu mă interesează decât să mă rămân în minte aceste două versete. S-a smerit mai mult ca omul și în ies de rege s-a răscut. Foarte interesant și mi-a plăcut ăsta, refrenul ăsta. Și am zis, am vorbit amândoi acolo cu frățiorul la mănic și am zis, uite, îmi pui că nu o să trebuie să pui refrenul la predicul la care l-a cântat Ana. Asta e problema. Iubiți-i mei, frați și surori. Astăzi când este și o zi o bucurie și a speranței, pentru că este speranță. Pentru că după o veste rea, vine o veste bună, nu? Vestea rea, care era vestea rea? Că toți oamenii sunt păcătoși și sunt lipsiți de slava lui. Dacă vreți egal, iadul. Nu? Căci plata păcatului este moartea. Dar darul, fără de plată, al lui Dumnezeu este viața veșnică, care este cuprinsă în Hristos Iisus. E foarte simplu. Dar, ca să vedem lucrul acesta și să ajungem la El în împărăție, El ne-a ales pe toți care suntem aici și care am făcut legământul acesta cu El și care L-am chemat în viețile noastre și care prin credință crede din toată inima că El este Fiul lui Dumnezeu, ne-a ales și pentru să facem lucrarea lui Dumnezeu. Nu ne-a ales doar să fim mântuiții Lui. Da, aleluia, slăvit să fie Domnul. Vrea să ajungem în împărăția Lui. Dar vrea să facem lucrarea Lui. Și totdeauna lucrarea Lui nu se poate face decât cu lepădare de sine și cu smerenie.